aceste chifteluțe care ne-au rămas le punem. Ladies and gentlemen, chiftele cu cartofi la cuptor. Vă salut, prietenii mei gurmanzi! După ce ați văzut rețeta de chiftele la grătar și rețeta de kebab de vinete, chiftele cu vinete, astăzi o să vă prezint o rețetă simplă și delicioasă de chiftele cu cartofi la cuptor. Nu vă mai rețin, începem rețeta. Să vedeți ce gust original scoateți aici, by Sebi acasă. Începem cu ingredientele principale. Cartofii. Vedeți? Alegeți 4-5 cartofi, depinde de tavă, imediat o să vă arăt, cam de aceeași dimensiune, să fie de aceeași mărime. Carne, eu folosesc carne de vită. Îmi place mult carnea de vită, am 400 de grame de carne de vită. De pătrunjel tăiat mărunt, o să folosesc 2-3 linguri de pezmet. Dacă nu aveți pezmet, o felie de pâine muiată în apă și o puteți folosi. Puțin ulei, pentru chiftele o să folosesc 3 linguri și pentru prăjit avem nevoie de ulei. 2-3 linguri de bulion, o ceapă, un ou. Ardei pun verde și galben, nu este obligatoriu, dar mie îmi place mâncarea să fie și gustoasă și frumoasă. Puțin cașcaval ras suplimentar, nu este obligatoriu. Și câteva roșii. Dacă am uitat ceva, eu în condimentele, imediat vă spun, bravo cameramanul, condimentele. Am 3 căței de usturoi, sare, chimion, boia de ardei dulce și piper. O să vă las exact sub acest video în YouTube la Sebi acasă cantitatea. Aici am pregătit o linguriță aproape din fiecare, dar eu pe parcurs, și cimbru am pus. Pe parcurs o să mai gust, da? De-aia nu-mi place să vorbesc mult aici cu condimentele, că eu le completez și vi le las scrise ca să obțineți un gust extraordinar. Aici am pregătit o cratiță cu ulei, să prăjim cartofii, imediat o să vedeți cum facem. Prima dată, ce sfat vă dau eu vouă? Să începeți cu chifteluțele, să pregătiți chiftelele, astfel ele își trag gustul de condimente și de toate în timp ce pregătiți celelalte lucruri. Haideți să vedeți cum procedez și nu o să vă plictisesc. Ceapa, o rad sau tai mărunt. Dacă o radeți și are prea multă zeamă, îi scurgeți un pic din zeamă să nu fie prea amară. Și eu încep. Aduc rozătoarea Viornar. Unde e rozătoarea? Bun. Am ras ceapa cât am putut și restul care n-am putut să o rad, am tocat-o. Și vă spun, pot să o țin apă rece la congelator unde îi țin eu, că de plâns nu mă salvează nimeni. Dar nicio problemă. Acum ce facem? Iau usturoiul și îl tai și pe el mărunt, așa. Cât puteți de mărunt. Am ras și usturoiul, îl adăugăm aici. Ce vreau să vă spun? Eu am pus 3 căței. Voi puneți după pofta inimii voastre. Îi adăugăm oul. Perfect. Și îi adaug toate condimentele. Și adaug prima dată o lingură, 2. Dacă e nevoie, mai adăugăm. Punem și puțin ulei. O lingură, 2, 3. Și acum, cu mâna bine spălată, începem să le frământăm. O să-i mai adaug puțin pezmet, așa încă o lingură. Când le-am amestecat bine, îi adaug pătrunjelul tocat mărunt și el și le amestecăm bine. Astfel, în timp ce noi curățăm cartofii, îi tăiem, îi prăjim, aceste piftele își trag bine gustul de condimente. Haideți să vedeți. Prietenii mei gurmanzi, abonați-vă la Sebi acasă, dați un like și distribuiți și cu prietenii voștri. Eu le-am pus pezmet până consider, vedeți? Trebuie să aveți o compoziție, ca voi să considerați că puteți să formați o piftea. Nu trebuie să veniți prea tare să vă spargeți capul cu ele. Așa ceva o să facem. Trecem la pasul următor, începem să curățăm cartofii. Eu astăzi fac doar cu cartofi, deoarece cu vinete am prezentat rețeta de chiftele cu vinete, kebab de vinete am pus eu numele, o să vă las sub acest video. Și am mai pregătit și o rețetă de chifteluțe la grătar, foarte bune și acele chifteluțe, vă invit să vedeți și aceste două rețete. Și acum, după ce am curățat, cartoful știți că se negrește foarte repede, îl lăsăm aici în apă, înstrâng și imediat vă arăt cum îl tai, cum îl pregătesc. De ce v-am spus să-i luați pe toți la fel? Îi tăiem acum pe jumătate, aproximativ. Și acum, cu ajutorul la o lingură, îi scobim înăuntru. Le facem așa o scobitură. Haideți să vedeți ce am făcut. Am tăiat toți cartofii, i-am scobit, vedeți, cam la aceeași grosime, aproximativ. Să nu fie unul mai gros, unul mai subțire. Cu acești cartofi care au rămas, îi puteți fierbe, să faceți un piure de cartofi, folosiți la orice mâncare vreți, nu ne complicăm cu asta. Fiecare după imaginație. Între timp, eu am pus aici, filmează să vedă, ulei la prăjit. Acum, ce este foarte important? Acești cartofi când îi scoateți din apă, uscați-i foarte bine, că dacă nu sunt periculoși, când îi puneți la prăjit și vă puteți arde, îi uscați foarte bine. Cu șervețel de bucătărie
sau cu o cârpă, cu ce vreți voi. Eu i-am uscat cât se poate de bine și acum, în uleiul bine încins, începem să îi punem, cu atenție să nu vă ardeți, și să-i prăjim. Când considerați că ei sunt prăjiți pe partea de jos, îi întoarcem. Îi întoarcem și îi lăsăm 3-4 minute aproximativ pe o parte și lăsăm și pe cealaltă. Am lăsat 3-4 minute pe fiecare parte, vedeți cum s-au făcut. În funcție de foc, în funcție de cratiță, de intensitate, diferă la fiecare. Să-i vedeți cât de cât puțin prăjiți. Dar timpul este 3-4 minute. Am scos toți cartofii, le presar puțină sare, nu multă pe deasupra, așa. Și între timp ce ei se răcesc, noi începem să formăm pifteluțele noastre. Aici am un castronel cu apă, ne udăm pe mâini și voi faceți pifteluțele la mărimea care vreți. Eu o să le fac așa micuțe, în biluțe mici. De ceva. Dacă nu aveți mâna formată și nu vă ies toate la fel, puteți lua o linguriță și cu ajutorul la o linguriță, mereu faceți piftelele aproximativ egale. Vedeți? Hop. Lingurița, o umpleți, hop. Bun, deci până acum n-am făcut nimic, aproape. Am făcut chifteluțele și am prăjit cartofii. Acum trecem la următorul pas, să pregătim sosul de bulion. Vedeți, bulionul meu este foarte, foarte moale. Este aproape un suc de roșii. Aici ce o să mai adaug? Îi adăugăm puțină sare, un praf de sare, așa, și puțin piper proaspăt măcinat. Perfect. Și apă. Nu vă spun cantitatea, deoarece voi dacă aveți un bulion mai tare, trebuie să puneți mai multă apă. Și formăm acest sos pe care o să-l punem peste chifteluțele noastre. Avem și sosul pregătit. Am ras puțin cașcaval, deși nu este obligatoriu. Și acum, haideți să începem împreună să formăm acest platou. Aici am o tavă, în cazul meu este dreptunghiulară, 35 pe 25 are dimensiunile. Și începem să aranjăm cartofiorii. Acum, foarte important să nu uitați, le puneți puțină sare la fiecare cartof. Și începem să le aranjăm chiftelele noastre în fiecare cartof. Dacă vreți, nu la toți o să le punem cașcaval și de desubt. Puteți să le puneți prima dată, uitați, puțin cașcaval. La jumate le pun, la jumate nu. Le punem cașcaval și în partea de jos și în partea de sus. Aici după gust. Bucătăria este liberă, prietenii mei gurmanzi, să puneți aici ce vreți voi, până la cer, nu are limite. Că mă mai văd câte unii mai șir. Eu trebuia să-i pui aia. Păi cum să trebuiască, omule? Fiecare îi pune după gustul lui. Eu vă prezint vouă o idee și voi aici o dezvoltați să vadă lumea alt caz real. Ce mi s-a întâmplat? Depinde cât de mare aveți tavă. Eu am pus 5. Aceste piftele mi-au rămas, nu au cartofiori. Dar o să le punem prin mijloc. Ce ne rămâne să facem? Tăiem acești ardei, puține roșii și decorăm pe deasupra. Prima dată îi punem sos în fiecare chifteluță. Am pus sosul, eu le adaug puțin cașcaval pe deasupra. Bun. Acum avem totul aici pentru decor, ardei verde sau ce vreți voi, îl tăiați cum aveți voi imaginația. Ori putem să punem așa și înăuntru să-i punem jumătate de roșie, așa o formă, vedeți? Asta ar fi o idee. Voi dezvoltați-o cum vreți să vedeți. Le-am decorat cum am putut, restul de ardei ce mi-a rămas și de roșii le punem pe jos, în tavă, le adăugăm și roșiile sherry care mi-au rămas. Aici și toate aceste chifteluțe care ne-au rămas le punem. Și acum restul de sos care ne-a rămas îl adăugăm în tavă. Dacă e nevoie, mai adăugați. Să fie sos pe tot fundul la tavă. Și acum o introducem în cuptorul preîncălzit la 200 de grade și o să vă spun între 20-30 de minute o lăsăm la cuptor. Ia uitați, între timp ce chiftele stă la cuptor cu cartofii care i-am tăiat de mijloc, am făcut o tortilie spaniolă cu cartofi. Aveți rețeta la mine în video. Haideți să întoarcem acum în direct. Fiți atenți. Wow! Wow! Prietenii mei gurmanzi, în bucătărie nu avem timp mort. Ați văzut? În 30 de minute am mai făcut și o tortilie cu cartofi, o tortilie omletă cu cartofi spaniolă pentru copilași să guste înainte. Ladies and gentlemen, gata! Wow! Mirosul de chimion mă desfundă pe nas. În cazul meu a stat la cuptor 30 de minute. Temperatură de 200 de grade. Taci cuptor, dar voi nu vă las după mine. Probați să fie făcute piftelele, mi-e plouă în gură deja, să fie totul făcut, o lăsăm puțin să răcească și trecem la momentul cel mai așteptat. Ați văzut? Am făcut și chifteluțe și am făcut și tortilia, o lăsăm aici. I-am pus puțin pătrunjel. Prima dată îl tăiem să vedem cât de făcut este cartoful. Uitați, cartoful făcut.
nu mai rezist. Dai așa să-l tai, elegant așa. Cartoful cât se poate de făcut. Vă invit să probați cu toată încrederea această rețetă. Aici aveți încă un caz real. Această rețetă merge foarte bine cu tzatziki, aveți rețeta la mine în canal și cu acestea spuse, nu uitați că sunteți iubiți, prietenii mei gurmazi, o să termin imediat de mâncat și ne vedem într-un video următor. Vă pup! Pa, pa!